Servus, bâzule! Servus, bâzule! Dar din Cotroceni te aduce briza! E vorba din bucătărie! Toate clipele mă îmbie la trai îmbelșugat. Îmi place să stau mai mult printre capace, tigăi și crătiți nespălate. E un deliciu! Nu se poate! Eu aș muri de plictiseală! Crezi că e mai bine în râpa cheală? Vezi? Nu știi tu viața de pe la noi? E și în Maidan destul gunoi și alte bunătăți de soi. Acum că vara e întoi, ba nu mai mare bucurie decât într-o bucătărie cu crătiți fără de capace. Zău, fără ele ce m-aș face? Am supe, sosuri din belșug, sunt cel de întâi care le sug. Budinci cu zahăr și cu must, sunt cel de întâi care le gust. Și apoi atâtea ghidușii. Cum? Ghidușii în casă? Știi, e prea severă disciplina. De când puțin, chiar cu surdina, te alungă unul cu un ștergar, tac, și de-abia mai nimerește afară. Păi tocmai ăsta e un prilej de a-mi bate joc de așa vitej. Au chef, n-au chef, eu toc nu-i las. Mă așez la un întâi penal, el dă cu mâna, eu fug. Dar, pe nesimțite, mă așez iar pe vârful nasului. Mă alungă, eu fug. Încearcă să mă ajungă și varsă sticla cu cerneală pe fața mesei. Zău! Șt! Vezi acum ce fandoseli! Ei, haideți, florilor! E dimineață, fetelor! Ce ziceți voi de macul roșu? Codașul, bietul, somnorosul. Eu mă trezesc încet, dar bine. Auzi? E zumbide de albine. Aaa, da, alături o prisacă. Ce risipă de timp! În fiecare clipă să tot adun, să tot culegi. Ceasuri întregi și zile întregi. Orbite sunt florile, că nu fac grevă. Să nu mai ia nici un pic de sevă acestor haimanale care știu doar să strângă în hambare. Ah, ți-ai găsit tocmai la flori. Păi să nu-ți vină zău să mori. Ziua bună! Bună, bună! Ce mă bucur că ați ajuns! Jucăm și astăzi împreună! Da, da, ce joc? Tot perinița! Ah, perinița este jocul meu preferat! Dar gurița e cam uscată! Știți nepasta, e secetă în vara asta! Dar vedem din ce avem! Nu e mult, dar e din suflet! Yay! Yay! Ascunzi o taină între ploape. Da, stai să auzi ceva frumos. Pe un răzor, colea mai jos, s-a ridicat o nouă floare. Zău? Cum o cheamă?
Mi se pare că gura leului zice. Păi, de ce așa? E un păhărel plin cu nectar, mai mic decât un vegetar și mai de preț ca un zahar. Și e dulce? Dulce de te uscă! Zău? Pe cinstea mea de muscă! Dar, vezi, nimeni n-a gustat din sucul ăsta minunat, căci floarea ce mai dura vrea. Când vrei să bei, închide gura! Taci! Mi se pare că o aduc. Ați voi prin livezi? Păi, am venit. Aveți permis? Păi, bărzăunul ne-a trimis. Ce-i bărzăunul? Aici doar eu domnesc. Aici e dreptul meu. Ce-i bărzăunul? Un gândac ca toți ceilalți, golan, sărac. Aici nu este el proprietar. Desigur, domnule Bondar, domnia ta este o insectă pe care lumea o respectă. Da, firește. Ce să-i faci? Ești cel mai mare din gândaci, cel mai puternic, cel mai brav. Orice gândac ce te zăraiește înainte în cupașii mari și siguri, pe îndată e cuprins de frigot. Zău? Zău așa. Îți dăm de vest un lucru mare. Ei, ce este așa de mare? Stai să spun, un părel cu cel mai bun nectar din câte sunt în lume se află într-o floare. Are nume? Da, gura leului. Se poate să nu știu de asta? Păi, toate albinele au auzit. E ceva nemaipomenit, adică eu, stăpânul lor, să aflu în urma tuturor, când tocmai eu, acel ce bea nectar din orice floare, vreau să fiu, Da, ai dreptate. Am poftă acum să gust ceva. E aici, privește-o, ea e. Bună ziua, doamnă floare. Domnul Bondar are onoare. Onoarea mea? Onoarea ei. Domnul Bondar, pe drepte mei, te onorează să cu speranța ce are. Ia mai lasă clanța. Ce te tot bări în ciorba mea? Ascultă, vreau să beau ceva. Mie-mi vorbești. Firește, ție. Pe semne că ai greșit, bădie. Greșit? Eu nu scurci o măreasă, sunt gura leului. Ia lasă cendrul la vrutea și nevrute. Eu am cerut ceva, hai, iute. Ai vrea cumva să și plătești? Eu să plătesc? Nu te gândești înainte să vorbești? Se poate! Sunt cel mai mare dintre toate viețuitoarele de aici. Sunt domnul câmpului. Desigur, domnule Vanda. Nu-ți dau. Chiar mâine voi gusta nectar, căci pentru mine e zi mare. Voi pune straje sărbătoare. Așa. Așa? E ziua mea! Sunt două luni de când văzui întâi lumina. Vom merge să vestim grădina despre acest eveniment. Ia seama! Mâine îți vă cere nectar. Poftim! La revedere! Ah, bună ziua, doamna Viespe! E cam târziu. Știți, eu nu este pe furtună, ploaie, vânt, un or cam negru m-a speriat ușor. Și zocotind că o să plouă, nu mi-am pus rochia cea nouă. Știți, am venit... În cerere. Sunteți la dreptul încântătoare, stimată doamnă. Domnule Flutur, ah, ce plăcere, mă mai scutur de griji pe toată săptămâna. Asemeni, sărut mâna. Și domnul Greer, ce mai face neîncântă cu o baladă? Mersi, sunt bine. Am o poezie scrisă aseară.
O pot recita în cinstea domnului Bondar, în dar de ziua lui. De pe coastă la Orcoș, din căsuța lui de humă, a ieșit un greieruș. Negru, mic, muiat în tuș și pe aripi pudrat cu brumă. Cri, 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 toamnă gri, nu credeam că o să mai vii înainte de Crăciun, că puteam și eu să adun o grăunță cât de mică, ca să nu cer împrumut la vecina mea furnică, fiindcă nu-mi dă niciodată. Și apoi umple lumea toată că m-am dus și am cerut. Dar de-acuș, zise el cu glas sfârșit ridicând un picioroș, dar de-acuș s-a isprăvit. Cri, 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 toamnă gri, tare mic și necăjit. Bravo! Bravo! Cum vă place palatul domnului Bondar? Un lucru extraordinar. Într-adevăr, așa ceva făcut e pentru ziua mea. Mai vreau laudă și cântări. A, da, uitați, primiți, vă rog, felicitări. Am pregătit și eu o baladă. Sunt un fluture venit din amintire, printre nori am zburat în neștire, am văzut minuni și fantezii, le-am scris pe câmp în versuri străvezii, am trecut pe lângă izvoare, în lacuri imaginate, m-am scăldat la soare, iar aripile pline de rouă le-am pus într-o visare nouă. Bravo! Pentru această sărbătoare vă aduc o sinceră urare, să fie ani mulți și gemeni în bucurii. Și vă mulțumesc la infinit. Mă simt atât de fericit între alfinței mele adânc, de-mi vine să vă mănânc. Oh! N-aveți teamă, glumesc. Și domnul greier? Foarte bine, mersi. Stai troar printre furnici? Nu, m-am mutat. De bună voie? Cam cu zdup. Da, a fost puțină ceartă. Puțină, dar cu ceapa spartă. Ei, da, ziceau că nu muncesc. Ce calomnie. Mulțumesc. Într-adevăr, pe întinsul luncii, sunt socotit martir al muncii. Mâncând din faguri ca din blid, era să fiu chiar invalid. Gândiți, tot halcă după halcă, aproape să-mi tocesc o falcă. Vai! Și furnicile? Pe o cale și iar pe alta, haimanale. Chiar haimanale? Niște robe. Înapoiate. Și înaghiobe. Inculte. Și nu știu măcar să afle cel mai bun nectar. Nectar? Dar tetea, tetea știe. Vă fac pe azi o bucurie. Ce bucurie? Ce bucurie? Ce bucurie? Luăm în casă o gustărică, după masă, pentru desert, am să vă duc să sureți cel mai dulce suc. Unde? Unde? Taină, taină, iar astăzi o să-mi fac o haină. Vă întreg pe toți, da, vă dobor, o să-mi o fac un vrăjitor. Ce trebuie să vină îndată, are o paletă minunată, care smălce pe strai, culori alese chiar din rai. Mă fac frumos, mă fac boboc. Ce faceți voi? Acum, luați loc! Voi chiar sunteți bucătărese? Nu, doamnă, la o casă mare, noi suntem doamne de onoare. Vai, ce onoare, mi-e și frică. Ia dă-mi aici o bucățică. Eu vă servesc. Ba eu. Ba eu. Ba eu. Ba eu. Vă rog, vă puteți? Vă bateți joc! Nu mi-e rușine! Adio, domnule Bondar! Nu-ți plăcem noi! Ia-ți bucătar! Dar asta e o brăznicie! Ah, vrăjitorul! El! Să mergem să-l întâmpinăm! Meștere, aș vrea să-mi faci cu aur și boială surtucul meu, surtuc de gală. Da, la comandă. Dar, boel nu văd că ai adus. Te înșel, dar vrăjitor sunt eu. Îmi iau culori din curcubeu. Și curcubeul? Dar n-ai vrea să ți-l dau eu. Și acum la lucru. Oricine se poate încinge în curcubeu? Nu, deocamdată numai eu. Așează-te colea în dreptul razii, nu așa. Vreau roșu! Hei! Știu eu ce știu!
Acum aș vrea portocaliu și un pic de galben, ține așa, acum ia roșu, la baf dar merge și puțin albastru, ce dar închie bătrânul astru. Portocaliu! Ce strașnic faur! Portocaliu, mai viu cu aur și un albastru încă o dată. Aici aș pune încă o pată de aur. Aur, aici se pierde albastru într-un pic de galben, dă-mi roșu. Mai vie e pata, stăpâne, straiul tău e gata. Ei, ce aveți de zis, boier să dea? Da, frumos. Ar fi ceva. Și acum, iubiții mei, vă fac poftire la desert. Îmi plac doar dulciurile cu nectar. Azi voi gusta un lucru rar, pentru că sunt primul în frumusețe și de la mine toți să învețe. Plăcerea în jertfă câștigată! Dar plata, plata mea? Ce plată? Ți-am dat un strai fără pereche și plata? Ești într-o ureche? Ai cheltuit ceva? Vă da, să le ții pe gratis de la stele! Și mai vrei plată? Da, dar muncă? Sunt domn, mi-e sclavă toată lunca! Și acum să mergem la cei buni! Așteaptă! O să mă răzbun! Vai, ce zăduf cumplit e azi! Și soarele a trecut de-a mea. Mă năbuș, parcă aș sta în stuf. Aș bea din or ca din burduf. Răbdăm de 4 săptămâni și apă nu-i nici în fântân. De atâta vreme să nu plouă. Ce să te faci cu un pic de rouă? Albinele sunt disperate. Închipuiți-vă, din toate corolele n-au strâns măcar o picătură de nectar. Nici noi nu avem. Căldură mare. Doar buraleului mai are. Haideți să ne jucăm un joc să mai treacă vremea. Așa poate nu mai simțim căldura asta așa de grea. Să spunem povești. Încep cu povestea mea. Legenda ne spune că mereu am fost cea mai plăpândă floare din grădină. Într-o zi, o prințesă care a coborât din cer ca să-și aleagă floare de pe pământ, m-a atins din greșeală și m-a rupt. Foarte îngrijorată mi-a reparat tulpina și m-a făcut din nou întreagă. A vrut să-și descumpere greșeala și m-a întrebat dacă îmi poate împlini o dorință. Dorința mea a fost să fiu în fiecare primăvară prima floare care răsare din pământurile grădinilor. Aha, niciodată n-am înțeles de ce trebuie să fii tu prima. Mereu te găseam înflorită când mă trezeam din somnul meu de 2-3 ani timpuri. Dar recunosc că mereu am fost mai leneșă. Ce să fac? Am fost răsfățată de toți mereu. Floarea iubirii, floare regală. Da, mă trag din neam de zei. Afrodita m-a invitat din zâmbetul lui Cupidon. Ci că așa m-am născut prima dată. Cupidon a zâmbit și Afrodita a transformat zâmbetul într-o floare. Spinii mei sunt săgețile lui metamorfozate. De aceea toți îndrăgostiții mă preferă pe mine. Sunt frumoasă și regală. Dar pe tine de ce te cheamă numele ta? Cine ți-a pus în așa nume? Atunci când sunea florilor, a dat numele tuturor florilor, de mine a uitat. Toată valea florilor se bucura nevoie mare de botezul florilor, dar eu stăteam lângă părou, uitată, fără nume. Au trecut câteva zile până când zâna florilor a venit la părou de capă și m-a văzând plângând nefericită. Atunci s-a făcut milă de mine și m-a numit floarea de mine asta. Și a de sens sunt hrana sufletului pentru îndrăgostit și numesc între paginile cărților pe care și le fac cadou. Nu mai pot de cald. Povestea mea este prea tristă ca să vă spun acum. M-am născut din lacrimile unei mame care și-a pierdut fiul. Dar așa fragilă cum mă vedeți, aduc speranță. Acesta este rolul meu în lume. Ai vrea mai degrabă să ne jucăm în joc și să ne înveselim și să uităm de griji, să invităm pe noua noastră surată, guraleul. Da! Da! E o floare tare misterioasă, guraleul. De când am florile noi în poiană, n-a scos două vorbe. Nimeni nu se apropie de ea și noaptea doarme la marginea pădurii singură. Cred că e tare singurică și are nevoie de prieteni. Ar fi bine dacă am încercat să fim noi prietenele ei. Da! Se aude ceva și sunt pe Ana. Ah, cred că vine albinele, se aude un zunzăit. Da!
căutat, dar în zadar. Nu mai găsim deloc nectar. Și gura leului? Ne-a vrut, doar în genunchi nu i-am căzut. Am fost în țară, în lung și lat. Am tot zburat. Peste tot e secetă și uscat. Din nicio floare nu mi-am săturat. Am obosit și ne-am oprit. Unde să mergem? La cerșit? Știți ce? O să vă spun ceva. Azi doar Bondar va gusta nectarul gurileului. Norocul derbedeului! Eu, soru, nu mai înțeleg. Adică un popor întreg de albiniți se face post ca să se înfructe doar un prost? Cum? Doar Bondarul gusta numai. Eu cred că fiara întrece gluma. Să nu dea decât la albine! Șt! Guraleului! Ia vine! Avem nevoie de nectar. Să vină și domnul Bondar. Adică e adevărat, aveți răbdare. Vine imediat. Noroc, noroc! Ce aveți de zis? Așa ceva e numai în vis. Sunt cel mai prima dintre toți, cel mai frumos, cel mai cu moți. Hai, așadar, doar singur eu voi bea nectar. Așa e frumoasă. Vom vedea. Ce vom vedea? Azi este a mea. Ai zis? Ai zis. S-ai sprăvit. Sunt mai frumos, sunt mai gătit. Așa-i? Așa-i. Dacă e așa, nu poate nimeni zice ba. Nu te pripi, că s-ar putea să nu fie cum zici, Matea. Ce ai zis? Am zis, deci, vom da curs de îndată marelui concurs. Cum? Ce concurs? De frumusețe. De vrei să-mi pui roade bețe? Te înșel, drăguț. Păi cu cine să concurezi? Numai cu mine? Cu toți cei de față. Păi cum cu ei? Ei sunt toți supușii mei. Te voi degeaba ca un urs. Nectarul dau doar prin concurs. Și florile vor prețui pe cei ce mai frumos va fi. Să începem, dar veți fi părtași toți cei de față. Ne lași chiar și pe noi să luăm parte. Desigur. Cum? Mergi prea departe. Nu că mi-e frică. Nu o să-mi pese de bietele bucătărese. Dar eu, cu ele, e prea. Cu noi mai înțelegi, mai da. Chiar și cu voi. Nu că mi-e teamă. Dar dintr-o dată, luați în seamă. Ajunge, domnule Bondar. Cât crezi ca să ne mai râzi în față cu straiul ăsta de paiață? Eu, paiață? Ești urât. Mai, îți ard una peste râd. Din străchin tot în străchin calcă. Și tu? Acum îți mut o falcă. Știi, falca e invalidă. Ei, așteptăm să se deschidă concursul. Ești nerăbdătoare? Poftim! Sunt ruptă chiar din soare, pe rochia mea un tezaur de pietre scumpe și de aur. Pe mijloacelul meu subțire o cingătoare de safire și pentru frumusețea mea eu singură nectar voi bea. Da, mă mișc prin aer ca un val, cu smalțuri albe de opal. În lumina în trupul meu răsfrântă, vă înfioară și vă încântă. Deci pentru frumusețea mea, doar singur eu nectar voi bea. Bravo! Aceasta-i veșnica minune, să faci lumină din cărbune. Da, negru sunt, dar în iarba nouă, ca un diamant sclipe sub rouă. Și pentru frumusețea mea, doar singur eu nectar voi bea. Bravo! Eu, vara când e cald, mă scald în picățele de smarald și tot din ele e un fir răsfrânger lucii de safir. Deci, pentru frumusețea mea, eu singură nectar voi bea. Bravo! Ia uite-ți-o! Hai la rând! Hai! Dar n-o să stau flămând! Dar ce concurs! Voi nu vedeți că sunt cărcat de frumuseți? Na! Căscați odată ochii! Cea mai frumoasă dintre rochii nu prețuiește o para pe lângă îmbrăcămintea mea. Ei, ați văzut? Hai, așadar, doar mandea va sorbi nectar. Ai vrut concurs? Poftim! Dar vreau de îndată chiar nectar să beau. Să treacă una din albine. Asta-i culmea! Bre, rușine! Noi suntem multe. Eu grez pentru tot neamul albinesc. Noi n-avem îndreț pe straie și nici răsfrângeri de văpaie. E adevărat că adeseori, ducând polenul în subsori, părem în soare aurii, dar aurul e pentru copii, nu pentru noi. Cum? Pentru cine? Pentru copii, am zis.
Oricine cunoaște în lumea asta mare că noi ne facem născătoare de bucurii pentru cei mici. Nectar, polen, luăm de aici. Din altă parte și în tăcere, în stupul nostru facem miere. Deci cerem dulcele nectar, e fiindcă cerul e amar de secetă și nicio floare pe gura ei nectar nu are. Așa e, așa e, așa e, așa e, așa e! Prăznicie, doar mie îmi dai! Ba mie, ba mie, ba mie! Degeaba v-ați certat, albinele au câștigat! Cum? În loc de frumusețea pe din afară, sunt mărețe prin frumusețea lor de cuget. Dorința voastră e un muget de pofte oarbe pentru pântec, pe când dorința lor e cântec de bucurie pentru oameni. Și când bucurie semeni, primește un loc tot bucurie. Veniți, nectarul meu vă îmbie! Nu, nu se poate! Nu se înfruptă nici o albină fără luptă! Așa-i? Așa-i! Suntem puternici! Ne vom bate! Da! E ceasul răzbunării mele! Dar tu ce vrei, măi, pui de lele? Să mă răzbun! Ți-am zugrăvit un strai de preț și n-ai plătit! Din cer ai aur și vopsele, ei cerul, acum o să ți le spele! Veniți voi tunete, veniți voi fulgere de foc plezniți! Cu aspre bice de văpaie și aduceți nori, aduceți ploaie! Așa! Potopul să-mi-l spele! Așa! Muiați-l până la piele! Ah, priviți ce veselă e grădina! Muntarul Îngă te-a scurs, sper că te-a pătruns o deala până în măruntaie. Ei, excelență! Vai, ce straie! Priviți, excelență, udă într-un surtuc de paparude. Ceilalți? Fugire toți! Hai, du-te și spală putina mai mult. Învățul are și dezvăț. Și acum să trecem la un spot.